peripeții într-un oraș nou pe care îl vizităm chiar acum. Deși nu e asta destinația finală. În aeroport își lăsaseră doi concetățeni de-ai noștri bagajele pentru 0,3 secunde, cred, nesupravegheate. Cam așa, vreo 0,5, hai să nu exagerez cu 0,3. Și au venit deja doi, cu toții vor putea locui cu o chirie accesibilă, avantajoasă din punct de vedere social. Adică un 633 de euro pe lună. Băi, nu, deci e superb, deci am petrecut câteva ore, 2 ore, nu știu, de când suntem. Mamă, ce textură are fațada asta! Prețurile, oameni buni, sunt foarte mari. Păi, de unde ești? În afară de biletul de autobuz? 123 de lei, dus întors. Eindhoven, Amsterdam. Foarte ieftin. Foarte ieftin. Uite, nu știu dacă se aude, dar oamenii aici ascultă și... cum îl cheamă? Comornic, Ovidiu Comornic. Și contextul actual promovează o comunitate urbană și plină de viață! Let's go! Hei, salutare prieteni metaversați și mai ales bună dimineața la cafeluță! Iată-ne într-o zi superbă de primăvară, este cald, este soare, este senin, este tot ce vă doriți de la o zi de călătorie și peripeții într-un oraș nou pe care îl vizităm chiar acum. Deși nu e asta destinația finală, dar poposim pentru câteva oricele aici, în acest oraș despre care vă voi spune doar atât. Este recunoscut pentru o firmă mare, pentru firma care s-a înfăptuit, care a luat ființa aici, în acest oraș, de electronice și electrotehnice și așa mai departe. Firma se cheamă, începe cu P și se termină în Philips. Ok? Și îl mai știm și pentru o mare echipă de fotbal, o echipă importantă, PSV Eindhoven, de aici și numele orașului, de fapt invers, numele echipei de fotbal vine de la numele orașului. Eindhoven este orașul. Suntem aici pentru câteva ore pentru că destinația noastră finală este, trebuie să apăsăm pe buton, nu? Probabil. Destinația finală este Amsterdam, pentru el am venit. Avem câteva ore de petrecut până când autobuzul de la... Bă, cred că putem să trecem cu oamenii ăștia, trec pe roșu, nu știu. Da, trec mașini. Trec și mașini, fii cu minte, stai la un loc. Mergem către Amsterdam, dar avem de așteptat Flixbusul care vine undeva pe la ora 5, e dimineața, acum e 9 aici, 10 acasă. Suntem bine, suntem în program, suntem obosiți într-adevăr, căci am avut un zbor Oribil. oribil, da. Nu ne plângem, dar întotdeauna zborurile care sunt de dimineață sunt mai grele pentru că dormi cu grijă, nu prea te odihnești bine. Trebuie să faci logistica asta, să te trezești, să ajungi la aeroport și așa mai departe, să trecem și noi. Și, mă rog, ești neodihnit, trebuie să bei cafeluță, să mănânci ceva, cam asta e. Te spune, ăștia ce fac? Haide că n-au unde să treacă pe ei. Nu, să treacă. Deci calcă bicicliștii, că pe aici prioritate au bicicliști. Hai că avem roșu și pe partea asta. Și am ieșit. Punem mâna pe el. Bam, gata. Și acum am zis să luăm la pas pentru orele astea cât suntem pe aici, să ne plimbăm, să vedem ce ne poate arăta acest oraș. Viitorul. Să descoperim frumusețile lui. Chiar acum ne îndreptăm către câteva puncte. Acum ce avem de fapt în plan și pentru Amsterdam avem mai multe clădiri arhitecturale, ceva proiecte deosebite. Le-a pus Oana, cunoscătoare fiind, le-a adăugat pe hartă și le vom lua pas cu pas. Aici avem doar câteva mai am avut timp oricum să explorez, dar poate mai găsim pe poate mai găsim. În orice caz, ne-a surprins din start arhitectura, uite, doar așa. De când am pășit pe aeroport și am luat-o cu autobuzul, niște case, niște construcții superbe, un stil deosebit, stilul ăsta minimalist, clasic al țărilor nordice, mă rog, și Olandei. Se vede că e o țară extraordinar de civilizată, probabil vârful civilizației împreună cu țările nordice din Europa. Curat peste tot, apropo și o chestie foarte tare, deci în aeroport, foarte tare, mă rog, în aeroport își lăsaseră doi concetățeni de-ai noștri bagajele pentru 0,3 secunde, cred, nesupravegheate, cam așa, vreo 0,5, hai să nu exagerez cu 0,3.
Și au venit deja doi polițiști. Domne, ce faci? Ia-l de aici, nu poți să-l lași nesupravegheat pentru 0,3 secunde. Corect, că na, e normal, nu se lasă bagajele nesupravegheate în aeroport, în gări, în spații de genul ăsta publice. Uite, aici se demolează ceva, se reconstruiește. Da, interesant. Interesant. Ia uite ce frumos. Ia uite ce arhitectură vernaculară, cum ne place nou acest cuvânt. Și în fața acolo, să vă povestim, avem deja o structură interesantă. Clădirea aceea cu pomișori, e un zid de arbuști. Hai să o luăm chiar pe acolo, să nu mergem, ca să-l vedem mai bine. Le vedem și pe astea deja superbe. Da, până una alta o luăm la pas și vă mai... E așa pe aici să merg. Ți-e rușine? Nu trebuie, da. Păi da, dar pe aici e cam zdrânțuit. E ca zdrențuit, da. Hai să mergem către punctul nostru de reper și mai povestim. La 7 ani de la inaugurarea celebrului Bosco Verticale din Milano, Stefano Boeri Architecti prezintă prima pădure verticală de locuințe sociale din lume. Construită în orașul Eindhoven din țările de jos, a fost numită Pădurea Verticală Trudo. O aveți în imagine chiar acum, probabil și cu zoom și cu zoom out și cu zoom in. Un turn rezidențial de 19 etaje, 70 de metri înălțime, cu 135 de copăcei de diferite specii, pe fiecare dintre cele 4 fațade și 10.000 de arbuști și plante de dimensiuni mai mici. Pădurea verticală Trudo găzduiește 125 de apartamente, toate cu chirii accesibile, concepute pentru a găzdui preponderent utilizatori cu venituri mici, în special cupluri tinere. Un fel de ANL-uri, cum am avea noi în România. Fiecare apartament este de dimensiuni reduse, cu mai puțin de 50 de metri pătrați, dar cu extindere spațială extraordinară, oferită de terase de peste 4 metri pătrați și micromediul natural creat de prezența pe fiecare balcon a unui copac și a 20 de tufișuri. Mixul de rezidențe, aici avem foarte multe tipuri de locuitori, dintre care majoritatea au primit deja cheia la casele lor, fiind repartizați pe bază de motivație și prin tragere la sorți. Ce însemna motivație? Motivație, adică au motivat, domne, uite, avem... Motivat. Au trimis o scrisoare. Exact. Bună ziua, subsemnatul. Da, probabil un eseu, ceva de genul ăsta și motivație cu documente. Ca la noi, Da, ca la noi. da. 30 de case au fost rezervate persoanelor defavorizate social, solicitanților de azil, refugiaților politici și persoanelor cu dizabilități. Cu toții vor putea locui cu o chirie accesibilă, avantajoasă din punct de vedere social, adică un 633 de euro pe lună, într-unul dintre cele mai atractive locuri din Eindhoven și unul care contribuie de asemenea la comunitatea de aici din zonă. Da, asta voiam să spun, uite, că se pot face lucruri fenomenale și din ce am citit la prețuri foarte bune, adică e o construcție care n-a costat foarte mult, dat fiind faptul că s-au folosit totuși tehnologii noi și sustenabile. Se pot face lucruri frumoase și în același timp ieftine și pentru categorii sociale mai dezavantajate. Asta e un lucru fenomenal. Se întâmplă aici într-o țară super extra civilizată. Se întâmplă și la noi, dar nu în măsura asta. În orice caz, superb. Și aici avem și turnul ăsta, nu știu de ce a fost chestia asta, un tur de apă, nu știu ce a fost chestia asta. E un contrejur acum cam prost, cred că imaginea nu e la fel de bună, dar se vede. Hai să continuăm periplul. Ne aflăm în zona asta cu multe construcții superbe. Sunt proiectele noi din zona Philips și deja v-am povestit de turnul din față. În spate mai este un turn la portocaliu. Face parte din ansamblul Strip S. Asta este zona, fosta zonă Philips. Acest ansamblu a fost proiectat și construit în timpul celei de-a doua epoci a mașinilor. Mașina și fabrica au devenit predominante, rezultând o expresie cu adevărat eficientă și rațională. Logistica industrială și principiile tehnice ale procesului de producție Philips, inspirate de Ford și Taylor, au rezultat într-o colecție de clădiri cu un aspect foarte diferit. O bucată autonomă a orașului cu clădiri strict organizate și conectate fizic, un sistem urban de străzi și piețe în care predominau linii lungi, iar funcționalitatea era sacră. Scuze. Bun, ce s-a întâmplat aici? Avem un proiect al lui Hasse Over, așa se cheamă casa de arhitectură care a proiectat acest
bloc Ce frumos sună casa de arhitectură. Haseover, casă de arhitectură, casă de avocatură și de arhitectură. Haseover. Volumul principal este un turn de 70 de metri înălțime, format din 134 de apartamente tip mansardă de 50 de metri pătrați. Mansardele au o atmosferă foarte spațioasă datorită înălțimii, de la podea până în tavan sunt 4 metri și a ferestrei lor mari cu rame. Primul pod al clădirii îmbrățișează o hală industrială existentă care funcționează acum ca o sală de skate. Sala de skate nu numai că exprimă arhitectura vremurilor trecute, dar a fost și încă este foarte importantă din punct de vedere programatic pentru transformarea Strip S. Ia să vedem. Asigură o zonă urbană vibrantă și diversă, cu o anumită răceală așa în zonă, probabil din cauza faptului că e o zonă industrială, o fostă zonă industrială. Cel de-al doilea braț este situat la jumătatea distanței de turnul principal și se conectează la o grădină existentă pe acoperiș deasupra monumentalei clădiri Anton. Acest monument Philips a fost transformat în locuințe, dar grădina de pe acoperiș este rar folosită. Podul deschide grădina de pe acoperiș pentru toți locuitorii din Haseover și creează o legătură activă pentru comunitățile ambelor clădiri. Această zonă, Strip S, cum se numește în prezent, sau fosta zonă Philips, nu mai este autonomă și nu mai este închisă de restul orașului. Iar caracterul său special este încă prezent, după cum se poate observa și în aceste imagini. Caracterul ăsta industrial, încă de fostă fabrică. În același timp, cei de la Haseover, proiectanții, au reușit să îmbrățișeze acest nou personaj și să creeze noi conexiuni, astfel că zona este deschisă și contextul actual promovează o comunitate urbană și plină de viață! Let's go! Ce-i mie semne? Ce-i mie semne? Mor! Uite ce frumos să vezi. Dar pe aici e cam... Deci am trecut pe sub... Asta de deasupra cred că e zona de skate. Și în fața acolo e... Pădurea verticală. Băi, nu, deci e superb, e superb. Deci am petrecut câteva ore, 2 ore, nu știu, de când suntem. Mamă, ce textură are fațada asta! Da. Nu vedeam de la distanță Nu se vede, da. acest lucru. Și uite și ramele și ferestrele largi, exact cum citeam. Da, foarte tare, foarte tare. E impresionant acest oraș, nici măcar n-am văzut nimic. Hai să luăm pe câmpii pe aici. Ai grijă? Ai tu grijă. Eu am grijă, corect. E arhitectură în stil extraordinar de frumos. E stilul ăla care ne place, care place tuturor. Cu bun simț, cu simț estetic. E superb, e superb. Și ăsta e Eindhoven. Momentan am văzut o zonă, momentan am văzut puțin. Băi, e civilizație, e deja... Bai de capul meu, parcă vine să mă mudă mâine aici. Și Eindhoven, nu e... Bine, prețurile sunt. Apropo de prețuri, hai să vă zicem de prețuri. Hai să vă zicem un pic de prețuri. Deci prețurile, oameni buni, sunt foarte mari. Păi, de unde ești? În afară de biletul de autobuz? Am luat un bilet de autobuz de la aeroport în zona asta. 5 euro. 5 euro e biletul. Și am mers, nu știu, nici un sfert de oră am mers, adică e o distanță mititică. 5 euro și se poate cumpăra biletul din... Hai să o luăm pe aici. Se poate cumpăra biletul din... uite, niște tenis din ăștia, cum aveam când eram mic. Puteam să mergem până în centru. Puteam să mergem până în centru, corect, dar am vrut să vedem zona asta, să vedem proiectele astea două
și 5 euro bilețelul. Bă, cam scumpicel mi se pare, adică na, bine, ok, e Olanda, tocmai de asta. Dar foarte interesant, ca să explicăm și de ce am ajuns în Eindhoven, mai întâi de ce n-am mers în Amsterdam. Pentru că zborul cu Wizz Air este mult mai ieftin către Eindhoven, nu știu, am dat, cred că 150 de lei sau ceva până în 200 de lei per persoană dus întors, bilet de avion. Ceea ce automat te face să preferi să aterizezi aici în Eindhoven decât în Amsterdam. Nici nu dacă au zboruri directe în Amsterdam. În orice caz e foarte ieftin așa, asta e metoda cea mai ieftină. Și dacă ții din timp, dacă te uiți după bilete de transport, de exemplu noi am luat Flixbus, pe ăsta îl folosim cel mai des. Flixbus-ul este, nu știu, am dat 123 de lei, 123 de lei pe un bilet dus întors pentru o persoană. 123 de lei dus întors. Eindhoven, Amsterdam. Foarte ieftin. Foarte ieftin. Uite, nu știu dacă se aude, dar oamenii aici ascultă și cum îl cheamă? Comornic, Ovidiu Comornic. Glumesc, nu e, dar sound-ul e foarte similar cu Ovidiu Comornic. Vechi. De mult? Șlagărele neerlandeze, flamande, flaminde, Nu, cred că sunt niște români care ascultă Ovidiu Comornic ceva. Dar nu e. Bun. Asta voiam să spun cu prețurile, de aia suntem în Eindhoven și cu prilejul ăsta vizităm și orășelul. Lasă-mă că traversăm noi pe aici, românește, traversăm pe românește, pe de-a dreptul. Nu, traficul e foarte lejer la ora asta, cel puțin în zona asta. E și foarte, adevărul ăsta e că traficul sunt foarte multe variante, ai foarte multe, uite. Pac, ai piste de biciclete, trotuare. Și ți-e greu să te orientezi tu ca românache venit de la praful din Bărăgan. Ți-e greu să te orientezi, bă, pe care alee să o iau? Pe asta sau pe ailaltă? Pe unde trebuie să merg? Pe unde trebuie să traversez? Poate e bus lane. E bus lane ăla? Da, e liber. Oh my god! Da, infrastructura este senzațională și cred că n-am văzut încă nimic. Și deja suntem topiți. Hai să ne topim, că uite, soarele e sus pe cer, chiar o să-mi dau sus jos, că deja mi-e cald. Și ne vedem mai încolo, mai în față. Veniți cu noi, uite, mai încolo, mai în față.